bucur că sunt în casa familiei Popăză și cred că și dumneavoastră vă bucurați că este un mediu care invită la meditație, la activitate spirituală, la introspecție și o privire așa retrospectivă. Este meritul acestei familii pe care trebuie să o perii, deși nu am niciun interes, care sunt amândoi constanți în preocupările culturale, pentru care am toată admirația. Ce legătură am eu, în afară de faptul că am fost profesoară o perioadă mică, pentru că atunci se trecea de la un profil la altul și m-a părăsit, în schimb, s-a apucat de engleză, pe care a făcut-o singură, așa ca un erou, pentru care iar am admirație deosebită. Într-o vreme când lumea nu avea în vedere limba engleză. În afară de faptul că am avut o elevă și cunosc capacitatea și ambiția și voința și perseverența, s-a făcut cumva că Alina era prin clasa a 5-a, cred, când, fiind într-o clasă foarte bună, au fost toți solicitați de Cristina că își pregăteau un examen de grad, să facă un fel de cerc cu copiii de la școala 1. Asta i-a apropiat și, drept să vă spun, și în zilele de astăzi, când Alina e prinsă de melancolie și de dorul de copilărie, îmi vorbește despre orele acelea de engleză, în care copiii ieșeau din tipicul specific orilor de atunci și învățau engleza cântând și jucându-se. Și nu vă spun că dacă Alina era școlăriță, acum cu oarecare vechime, cea mică mergea și cu Alina și m-am trezit când cântă în limba engleză, ea care habar n-avea ce spune, dar nu știu cum făcea Cristina, că le vrăjea și mai târziu, când vă dați seama, până au ajuns în America, au avut nevoie de engleză, au dat niște examene TOEFL și altele de astea de nivel internațional, are un loc special pentru Cristina, care a lansat-o în dragostea asta pentru engleză. Și Alina, dar chiar și Lia au rămas constant pasionată din domeniu.